Ce veselie pe voi! Da. Nu vine să cred, atâta entuziasm, m-ați copleșit! Bun, ai înțeles, Mihai? Da. Mecanismul? Da? Încercăm. Vedem ce este. Hai să încercăm. Să vedem dacă steaua de pe mâna ta e una norocoasă. Hai, 3, 2, 1, start! Hai, nu-l încurajați și voi, că stați ca la mormântare. 1 la spart. Hai! Hai, hai. Ai grijă la presiune. Hai că va fura peisajul. Bun. Bine, Mihai, un gălbenuș. În sfârșit a spart gheața. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bine, Mihai, stop! Două gălbeni. Vino aici lângă mine, Mihai, asta e mecanismul. Veniți lângă mine să vorbim un pic, da? Ce drăguț, ce e asta? Este o roșie. O broșă? E o vrăbiuță? Ce e acolo? O privighetoare? Da. Care îți dă aripi Cu să siguranță. zbori în competiție. Vezi să nu zbori prea repede, da? Nu. Să zbori la nivelul solului ca să nu treci de fete. Da? Să te poată ține. Cu siguranță. Cum ți s-a părut? Pentru început e un pic mai greu. Dacă nu știm cum... Da? Da? Să sperăm că va fi bine. Să sperăm că nu te va întrece nimeni. Da. Da? Bine! Hai, speranța moare ultima. Poți să mergi la loc, Mihai?